Bună, dragilor! Haideți să facem o mâncare cu gălbiori, pentru că mi-ați cerut rețeta și avem nevoie de 2 cepe mari, 4 căței de usturoi și am pus 2 pungulițe de gălbiori. Eu în pungulițe am pus, să zic, am câte 300 de grame de gălbiori opăriți, pentru că am scos de la congelator. Am luat ceapa, am tăiat-o julien frumos, după care am luat căței de usturoi, punem cât mai mulți, cât mai buni. Într-o cratiță punem 50 de ml de ulei de floarea soarelui, usturoiul și ceapa la călit. După ce se călesc suficient de bine, adăugăm gălbiorii. Dacă aveți proaspeți, este și mai bine. Eu am avut doar congelați. Au lăsat și apă, lăsăm să fiarbă bine în apa lor. După care m-am dus, mi-am luat o smântânică de casă și am pus-o peste 3 linguri de făină amestecate cu puțină apă. Pun și 500 de grame de smântână, amestecăm energic, după care turnăm smântâna cu făina peste gălbiori. Mai lăsăm pe foc să se îngroașe, după care adăugăm pătrunjel proaspăt tocat. Și acesta este rezultatul, dragilor. Cu o pâine bună de casă, Doamne, ce bun este! Trebuie să încercați și voi neapărat această rețetă. Este senzațională! Ce bine arată! Hai că v-am făcut poftă, mi-am făcut și mie, v-am făcut și vouă. Vă pup, dragilor, să aveți spor la gătit!